Cristina, bună seara! Bună seara! Dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație unde avem ca instrument hipnoza regresivă. Astăzi vom descoperi împreună careva din tainele uitate ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică, personalizate atât prin sesiuni online, cât și prin fotografie. Astăzi, Cristina va intra în stare de hipnoză profundă fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru o călătorie transcendentă. Vă urăm o vizionare captivantă. Cristina, inspiră și expiră de câteva ori profund și relaxează-te la maximum. Treptat simți cum tot corpul tău se lasă ușor în voia relaxării. Cu fiecare respirație inspiri calmul și expiri toată tensiunea. Imaginează-ți cum un val de liniște se răspândește de la cap și până la degetele picioarelor tale. Mușchii tăi devin mai moi, mai grei. Te simți liberă, te simți legeră. Ca și cum ai pluti pe un nor confortabil. Fiecare sunet din jur te relaxează și mai profund. Iar vocea mea te ghidează ușor spre o stare de pace. Număr de la 5 la 1 și cu fiecare număr te cufunzi de 10 ori mai adânc. 5. Totul devine mai relaxant. 4. Mintea ta e limpede și calmă. 3. Simți cum te desprinzi de orice grijă.
2. Încă un pic și ești aproape acolo. Și 1. Acum ești complet relaxată și într-o stare perfectă de hipnoză. La 3 ne deconectăm de la conștiința colectivă. 1, 2, 3. Ne întâlnim în spațiu hipnotic la 3. 1, 2, 3. Liber. Bine. Ne ridicăm frecvențele și nivelul energetic la 3 până la maximum posibil. 1, 2, 3. Acum, Cristina, la 3 te conectezi la toată informația legată de Casa Poporului. 1, 2, 3. Ok. Am conectat. Bine. La 3 îmi spui ce simți sub picioarele tale când pășești pe pământul pe care stă Casa Poporului. 1, 2, 3. În momentul de față sunt deschise niște porți sub Casa Poporului, porți vibraționale, cu niște unde de jos frecvență. Sunt buriați oamenii de acolo, toate alegerile lor. Asta simt acolo, ca și cum ar fi deschise iaduri, în termeni populari. Da. Este și o amprentă de foarte mult sânge. Acolo. Ce șoapte ale locului îți răsună înainte de a vedea ceva? Ok, este un pact în 89 care răsună. Au venit mai multe și de descarnați, au venit tot șapte de mai multe, pe mai multe niveluri. Dar ce mi-a sărit în ochi, ca să zic așa, este pactul făcut în 89. Casa Poporului Siciliare, parcă acelui pact. Faptul că i-au s-a sfârșit a construi deci face parte din ceva mai mare. Acum atâta vine. Un pact pentru mai multe Generații. generații. Da, ai trecerea de la comunism la democrație, schimbarea de conducere cumva, ai amprentarea, fundația, bineînțeles, Cu cine este acest pact? cu entități. Bine, Cu entități la modul că și Ceaușescu avea entitățile, dar este și dragonul celălalt. Dragonul pe care îl știm roșu este este, implicat în pact și el. este pactul și între entități. Da, mai întâi la nivel de entități și apoi s-au luat deciziile și în fizic. În sigiliu
care a fost pus atunci, impactul din 89, a fost implicat și Ceaușescu și Casa Poporului ca portal, ca loc să poarte tronul. Bucățele dintr-un puzzle. Ce a fost sacrificat sau cine a fost sacrificat în mod nevăzut pentru prima piatră de temelie? Da, poporul. Tot poporul. Da, e Casa Poporului. Tot. Nu este niciunul lăsat în pace. El a fost vândut, el a fost sacrificat, pe spinarea lui a fost mângit. De asta cumva adună puterea acolo, în Casa Poporului. De asta pactul s-a făcut în numele la popor, acolo. Atunci a devenit ea ca simbol. Unde în corpul tău localizezi să percepi energia clădirii? Ok, ar fi zona de piept. Strepte și intră în piept. Chakra a patra sau a treia? Da, intră din la treia în a patra. La mine, dar nu e ca și cum rulez un portal scenariu, Mhm. că dacă ar fi să-l simt, ar fi acolo, dar nu e activ. Are legătură și cu cât de mult ești implicat și legat de toate egregoarele din România, de ADN, de ceea ce îți pasă unde îți dai energia. Ce râuri subterane alimentează această structură sau ce energie subterană? Ok, energii telurice ajoase ca niște greutăți de care se agață lanțurile. Răuri de lavă, răuri de sacrificiu, răuri joase. Per total nu are o energie bună cam de la până acum. Da. A cui sudoare, lacrime sau speranță pierdută o simt cel mai pregnant în ziduri? Femeile, mamele, fiindcă ele în fizic chiar plâng foarte mult pentru toate evenimentele, pentru unul le-au avut dreptate, fiindcă le-au luat soții, le-au luat copiii, le-au luat feciorii, pe ele le-au pus la munci grele, dar întrebarea are ca răspuns efectiv lacrima fizică, fiindcă e energie dată într-un fel anume și este pus într-adevăr pe ziduri în felul ăsta, ca și zidul plângerii. Ca și zidul plângerii. Da, Este o analogie sau chiar este... uh, au frecvențe în comun, analogii din cauza că au în comun. E un program. Dacă plânge cineva sau un popor mult, se face. Se amprentează. Ce vis personal a murit aici pentru ca visul colectiv să supraviețuiască?
Ok, femeile. Frumusețea, tinerețea, cuvântul, autenticitatea, dorința lor, toată exprimarea lor s-a pierdut sub imaginea unei femei de păpușă pentru bărbat. Sacrificiu individual, da. Da. Nu are de face cu idealurile. Stai, să scanezi și Da, frecvența intelectualilor, că e totuși o diferență de por. Ok, nu. Deci ce reușeau intelectuale să ducă erau în gândurile lor, în gânduri înăuntru metafizic, că din partea comunismului era un zid, iarăși în metafizic, dar și în realitate, prin diverse lucruri, prin diverse fapturi, cenzuri, cărți, și nu reușeau să trimită nimic. Se creștea doar din contru o frustrare, alimentau frustrarea prin gândul că nu este așa cum și-ar fi dorit ei. Lucrul ăsta mai încolo o făcut posibil, fiindcă s-a adunat foarte multă forță concentrată acolo gând, să ia conducerea toți interlopii și toți acei hoți de la conducere, prin faptul că s-a adunat foarte multă energie de la cei intelectuali, care au foarte multă forță mentală și au spus că nu este la putere, nu o să fie la putere niciodată așa. care este ecoul cel mai dureros pe care îl auzi în sălile goale? Ok, cel mai dureros, că ai pus așa un Da. termen, sunt sacrificiile făcute, dar nu pe pământurile noastre, ci pe alte pământuri, uh, care au presupus în planul lor ca România să fie într-un fel sau altul și se activează în diferite camere, bucăți din acele ritualuri, energii și efectiv oamenii sacrificați care ies prin podea. Ce preț invizibil a plătit mintea sau sufletul unui constructor pentru această mândrie? Ok, Luăm în ghilimele. așa, sigilat pe o parte puterea, unii și-au sigilat puterea, unii au făcut contracte pe mai multe vieți, au câștigat bani și faimă în condițiile în care o portocală era ceva wow. Ai, fiecare a dat din coate cum a putut, pe cont propriu, fiecare pe cont propriu. Și unitul României era doar pentru, Pentru sacrificiu, nu? da, pentru stat, pentru sacrificiu, spinarea cumva, spatele era dat pentru țară și fața tu trebuia să o dai în jos. Da, tu te sacrificai și te puneai. Așa că pentru ingineri și constructori, sacrificiul a fost personal în funcție de harmă și câștigă tot în funcție de karmă. Ce promisiune spartă țipă cel mai tare din beton? De a unei libertăți, a unei lumii ideale pe care o propovăduia Ceaușescu.
Acele vin în fața ochilor mei filmele din anii respectiv cu fete, fustițe mini, rochițe mini, oranj, așa foarte filtrul ăla specific din acea perioadă. Un fel de vis american românesc. Și într-o mașină Trabant sau Dacia care se duc la mare. Ce imagine propovăduia Ceaușescu de libertate? De posibilitate. Mhm. Bine, el vrea să avea niște proiecte care implica energia nucleară și ar mai fi fost posibil încă vreo 10 ani să mai facă lucruri. Să mai aducă sacrificii. Da, să stoarcă din viață. Să stoarcă. Ce formă adevărată, nu cea vizibilă, îți dezvăluie clădirea în hipnoză? Ce vezi? Ce formă? Tot aceeași care o are și în Mhm. fizic, structura, ea se schimbă, se modulează frecvențional în funcție de dragonul care stă acolo, stă așa pe o parte tolanit ca o pisică. Își mai schimbă poziția din când în când? Da, pleacă și în Elveția, pleacă, zboară. Ca stă un dragon negru. Are un Asta cont pe acolo acolo. sau de ce pleacă în Elveția? Are frații lui. Mare, se mai plimbă aici la cotitura de la Carpață, din sub Carpați, știi? La cotitură. Corbură. O mai fost și în Republica Moldova? Rare ori vine. Rare ori. Da. Mai degrabă vine cel din Republica Moldova aici. Și sunt invocați uh, Israel. Fac drumuri și acolo. Și în Egipt. Sunt invocați acolo? De cine? Da. Conducătorilor. Cei care Șeful. au sigilii, da. Ce simbol ascuns în decor te fascinează și te respinge simultan? Ok. Îmi place cu covorul roșu care-i sângele, dar și mă respinge. Covorul cel mare, da? Da. Nu degeaba covoare roșii în general în parlamente, la nunți, la Oscar, la evenimente. Mhm. Ca simbolul. Pe mai multe și pe ceacre lucrează și pe câmpuri și ca sânge și ca teluric, pe mai multe. Simbolul sacrificiului. Da. Unde e punctul central, real al casei, a acestei structuri? Nu cel geometric. Centru. Centru din sus din cer până în pământ. Centru e, ok, aici mă leagă cu alte structuri de prin Roma și în general orice are dom care centru e punct de colectare a energiei unde s-ar răgăța mufa navele, nava mamă, Mhm. unde s-ar trimite energie și s-ar lua centru.
Ce portal sau o legătură cu altceva simt că este sau a fost aici? Probabil mă repet cu întrebarea. Parțial ai dat răspuns, dar Asta că mai acum sunt alte frecvențe, poate prind mai multe. Ok, era o groapă aici, era, da, era o groapă aici, înainte. Nu știu, nuanțe din Mahala înainte erau acolo, dar să mă duc și mai înainte. bine, mergi la 3. 1, 2, 3. Ok, o scanat unele posibilități. Oh, și genial. Ok. Iarăși e un sistem sub structură, peste tot valabil. Unde sunt mahalale, unde sunt energii stagnante blocate, unde se adună foarte mult la periferia orașului, pe urmă se întâmplă, între ghilimele, să vină cineva să cumpere terenul, să construiască ceva nou. Un cartier, o clădire, un oraș. Zona respectivă avea destul de multă energie stagnantă blocată, destul de multe energii negative, potențial pe minus, încât să pună temelia și să alchimizezi, să o canalizezi în a fi casa poporului. De asta, gen, e valabil și la civilizații, în momentul în care este o civilizație care strânge gunoaie și vai de ea, are, vine tot așa câte un investitor slash zeitate care ia potențialul lor și ridică un Shanghai, ridică un oraș colosal. Ce ritual nevăzut, conștient sau inconștient, a însoțit ridicarea acestor ziduri? Ok, sunt foarte multe. De la invocări satanice, draconice, tot felul de zeități, nu mai zic de Iahve, bisericești, binecuvântări, blesteme de la cel mai mic la cel mai mare om din poporul României, de toate s-au făcut acolo, de toate sunt prezente. Dacă, mai repet întrebarea dacă n-a răspuns complet. Nu, ai răspuns pur și simplu, e prea, e prea, e prea de tot ca să poți acoperi cu alte fraze ceea ce ai spus. Ce ritual nevăzut, conștient sau inconștient, a însoțit ridicarea acestor ziduri? A fost întrebarea. Dacă te-ai mai conectat la ceva, poți adăuga. A, da. Ok, e aceeași energie atunci care face parte dintr-un egregor. Egregorul respectiv face parte din programul de bază de dezvoltare a civilizației și casele gen cap de popor, casa poporului, au un sid asemănător, cumva le dă structura necesară să cuprindă puterea, accesarea la putere, să fie vasul potrivit, să fie gralul pentru acel lucru.
Și văd așa că cumva să vine energia de la egregorul respectiv și se contopește cu zidul poporului. A fost adus careva sacrificii la aceste ritualuri, s-a vărsat sânge. Da. Da, la cele din Israel, la cele din Egipt, de pe în țările arabe, care au fost implicate și cea de aici, a, și sângele celor care au fost executați prin sentință aici în România să lucreze la canal, să lucreze la toate proiectele lui Ceaușescu, fiindcă este Casa Poporului, are sângele a tuturor oamenilor condamnați pe nedrept sau care au murit într-un fel sau altul. Ce foame nesătulă a alimentat construcția acestui colos? Lăcomie, putere, ego. Care a fost cea mai mare foame? Minare. Nu a fost lăcomie, ce a fost din contră ca o impunere. O impunere. Da, dominare. Foamea de domina. E specific dracu reptilian. Nuanța asta de dominare. Unde se ascunde inima rece a acestei structuri? Adică centru de putere. Ai inima rece, care te referi la faptul că se iau niște decizii negândite, Mhm. nesimțite pentru popor. Că acum scanam și nu-mi dădea nicio inimă rece. Și am reformulat. Uh, ok, inima rece sunt toți ăștia care fură, toți cei de după 90. Centrul de putere e luat de ei, canalizat prin ei. Fiindcă energia vine în casa poporului, iar ei o canalizează cum vor ei și stă puterea la ei. Deci, pe lângă faptul că stau în casa poporului, că au odată puterea, mai au odată puterea și prin toate ritualurile de la biserică, binecuvântările în momentul în care intră într-o funcție. Toate slujbele plătite mai au iarăși preluarea puterii prin toate partidele la care ești tu aderat, la care aderi, toate idealurile tale le trimiți și mai dai încă o dată semnătura prin vot că îi dai puterea. Fie că îi dai puterea într-un partid, unei asociații, e cedare după cedare după cedare de putere. Ce fel de întuneric prosperă aici, deși e plin de lumină? Paradoxal, nu? Doar iluzia. Păi codarea. Codarea, că sunt coduri, peste coduri activate ca să funcționeze într-un fel. Repetă prima parte a întrebării. Ce fel de întuneric prosperă aici, deși e Ok, plină casa de da. lumină? Ok, mintea, deci acționează mai întâi aici, la nivel de piept, se face negru. Dar la nivel de minte este un fel de ceață mentală, nu ai discernământ, îți fură toate lucrurile astea
ceața mentală să nu gândești și conectată ca tu să te frustrezi, ca toată emoția ta să fie neagră, conectată, să o dai livrată deja cu toate condimentele lor. Și emoțional și spiritual întuneric, da? Da. Ai un algoritm pe care îl primești în școală. În școală. Da. Adică La, ai odată că e la timpul grădiniță, podor. Când începi să înveți istorie. istoria este Da, că în momentul începutul. în care înveți istoria, prinzi conturul 3D, conturezi 3D-ul în mintea ta și îl construiești ca realitate. În Constru- granițele imaginarului nu mai au aceeași Formezi valoare. vasul unde se poate Da, turna. da, deci îl fizicalizezi. Deși odată tu ai programul instalat de la părinți, că auzi părinții că Mhm. vorbesc despre politică, conducere, ai codurile, dar de la ei ai codurile reacțiilor vis-a-vis de. Și pe urmă în școală îți faci harta lumii și tu reacționezi în funcție de codarea părinților tăi. Ce voce șoptește ambianța cea mai otrăvitoare în aceste coridoare? Ok, sunt umbre, nu banchet, serate, petreceri, da, petreceri. Sunt îmbrăcați oameni destul de elegant. Ok, energia lor după ce au pus țara la cale. Nu, sunt râsete și cântece, energie ok față de ce am văzut. Acest loc transformă energia speranței. Te referi la faptul că recordările duc dintr-o parte în altă energie? Da, da, faptul că este trecere ca o autostradă să duce energia, da, poți să zici speranță, numai că speranța e din exterior. Speranța poporului. Da, dacă e speranță, el n-are creză în el, proiectează în afară. Da, e speranță. Unde în corpul tău se lovește mândria impunătoare cu scârba profundă, Vis-a-vis de sau în general? în general. Păi na, a, ar fi în abdomen, În abdomen, da, fix la buric, da, în a treia chakra. da. Ce miros nevăzut sau nesimțit al putrefacției îl percepi sub parfumul puterii? Ok. Um, Știi că folosim și putrefacții, acum mi-am deschis tot felul de descarnați și planuri din asta și toată sesiunea, practic, am avut un film horror care se derula în față. Ești în iad? Da, mă, deci cam da. Ok. Uh, da, sunt tot aceleași lucruri.
pe care le-am vorbit până acum, mirosul este în strânsă legătură cu frecvența joasă de energie stagnată, ceea ce ar fi mizerie, fie că este mizerie ca energie sau chiar dacă se face curat în fizic, este altfel de mizerie. Meseria oamenilor. Cumva că locul ăla are un program care se activează by default din când în când, dar dacă n-ar fi oamenii, nu n-ar mirosi. Miroase sub influența oamenilor care se simt bogați, puternici. Propriul lor miros care activează și sunt hrane, este hrană. Și în același timp colcăie entitățile și mai miroase și ele. Așa multă tămâie. Ok, Multă tămâie. da, și miroase așa multă tămâie. Și arhone pe aici. De fapt, Pen- da, sunt Pentru a numai că masca sau pentru acea tămâie, le place mirosul tămâie. Nu e lungă, e atrage. tămâie aceea specifică, specială, adică nu specifică. Cea făcută de preoți, cea Da, făcută de pe incantat Atos, cu... Nu numai, și din Ierusalim, da, din loc, o să trebuie să aibă sigilele lor deasupra. oricum e pentru ei, nu? Da. Păi Tămâia. să le facă tărâmul mai favorabil, să inducă în transă, să pună omul într-o anumită frecvență, să fie mai ușor de Să-l pună intrat în în el. dependență. Da, da. Îl deschide pe om și prin urmare poți să-l accesezi, să-l facă dependent, fiindcă ei funcționează ca o infrastructură, ca un, s- m, ca un program în calculator, rulează ei, interfață. Ei stau mai mult, acum au fost toată sesiunea plină de dragi. Acum pe ei văd stând ca niște cărți aproape de perete, nu umblă pe lângă oameni, ci pur și simplu stă și gestionează și stau eventual și mai sus. Cristina, la 3 ne ridicăm frecvențele și nivelul energetic până la maxim posibil pentru noi. 1, 2, 3. Ce minciună frumoasă! Ascunsă în arhitectură, te enervează cel mai mult. Aha. Ok, faptul că folosesc o cunoaștere între ghilimele ancestrală spre a clădi ceva ce în ea nu au puterea, că nu poate să fie făcut benefic. Stâlpii ăștia pe care îi văd peste tot, stâlpii, scările, câte sunt, câte ronduri are, cum se cheamă, câte denivelături are, gen, și toate formele geometrice, triunghi, sunt folosite pentru scopuri aici, mai puțin plăcute. Asta m-ar enerva cel mai mult, dar nu-mi dau energie acolo. Nu merită. Ce parte a ta înțelege atracția otrăvitoare a acestui loc? Ce partea mea înțelege, partea otrăvitoare. Mhm. Um, Forța luciferică. Uh, Poate fi atât de hipnotică, rezonează direct cu partea subliminală, îi acționează, se duce direct în centru inimii, în fie emoțional și îți vorbește acolo unde este cea mai mare slăbiciune, cumva.
Te lovești în locul cel mai slab, da? Da, da, în cel mai dulce mod. Păi, Așa, în felul ăsta te lovești, asta înțeleg eu. Mm. dulceața otrăvitoare, da. Ai ca de multe ori în anumite piese de artă descris ca sărutul. Sărutul cobrei, nu? Da, da, exact. E mușcător. Ce lacrimă de regret o simți nevărsată? Da, nu este nevărsată, lacrimă nevărsată. În momentul în care este energia de lacrimă nevărsată, e cea de asuprire, de spurcare, de revoltare. Când începi să arunci cu vorbe, dar arunci așa ca și cum ai arunci ca pe troie. Um, frustrare. Dar ce nu înțeleg oamenii că ei aruncă în casa poporului, în oamenii ăștia de la conducere, dar de fapt să face ca un zid și dă înapoi în ei. Păi arunc în Tot ce casa aruncă. poporului, a poporului. Da, exact, ei aruncă în ei. Și atunci, de ce să n-arunci cu vorbe bune? Avem să proiecteze, Cu să lumină. manifeste. Da, avem conducători extraordinari, sunt foarte capabili, lucrează în interesul nostru. Îi programăm noi. Să le agrie, să aibă discernământ. Ce cameră interzisă îți atrage atenția în casa poporului? Ok, cea care este peste tot, cea care își în Casa Albă, de exemplu, este Casa Ovală, aici este camera unde se iau decizii. Dar îmi mai atrage pe lângă asta faptul că au tot felul de denumiri și mobilă și că e culoare, că e albastră, că e roșu, că e într-un fel sau altul, din cauza că sunt influențate, din cauza că uh, uh, energetic, construit energetic să fie mai favorabile anumite decizii, anumite evenimente într-o cameră sau alta. Decizii speciale se iau în camere speciale. Da, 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 da. Și faptul că gen este confortabil un loc să stai sau nu, să nu stai, cât de moale este canapeaua, scaunul, cât de Tot joasă e influențează la măsușa. decizia ta, nu? Da, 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 exact, exact. Și se duc bine, au și protocole, dar au și instinctiv din cauza că entitățile duc într-o parte sau alta. Unde se ia diversi conducători în ce cameră, fiindcă nu s-ar simți unii ofensați să-i duci în camera aia, fiindcă dacă de regii, dacă de sânge regal, Sânge albastru. da, s-ar, și Nu aici are ce e. căuta în cea roșie, în camera roșie, nu? Numai dacă e vorba de sânge sacrificiu, deci aici de protocoale în funcție. Și depinde cine de la... da. Ei, e mișto, îmi place. Ce secret mai mare decât orice dosar păstrează acești pereți a acestor camere? Ce secrete? Eu, ok, mă pui să ascult secrete aici de stat. Ascult. Ok, nu o să le spun. Să vedem. Transmitele telepatic. Telepatic se poate. Da. Ok, am scanat, am luat, am făcut foldere.
Ok. Mm, e vorba de o vindere de țară, care e cel mai recent și ce se pune în ultimul timp accentul. Este cel care nu mai se crede pe cale de a nu mai fi secret. De fapt, foarte multă lume îl știe. Nu mai se crede și noi n-am ascultat ce trebuia. Las că e bine așa. Nu, mă mai uit acum cu aurul, cu biserica. Îți dau folderele, știi. Ce ecou al unei tragedii personale colectează un anumit colț? Ok, da, da, dreptate. Spui lucrurile de colțuri, fiindcă știi, tu știi. În colțuri sunt intersecții ca și la drumuri a unor energii și anumite planuri. Ok, e iarăși pe o plajă vibrațională mare, de la cele mai ușoare griji a unor secretare, șorop ciorape, la anumite abuzuri, și unele sacrificii pe hârtie. Ok, m-am conectat la niște cumpărări de armament, în momentul de față, niște avioane, din alea rapide. Mai vizualizezi ceva? Nu, numai dacă repeți întrebarea. Ce ecou al unei tragedii personale colectează un anumit colț? Corectează? Ah, Colectează, da, da, colectează. colectează. Ok, să mă uit la mai multe colțuri. Ok, bun. Uh, ok, faptul că e stânga, că e dreapta, că e nord, est, vest, punctele cardinale. În momentul în care o clădire funcționează pe puncte cardinale, că sunt patru, e o cameră cu patru colțuri, um, adună în general și energia necesară pentru acele puncte să fie trimise în acele locații. Cristina caută o cameră care are 5 colțuri. Să vedem al cincilea colț. Băi, e Pentru ce foarte este? clar, e mai mult decât evident că se face o pentagramă și că se invocă în funcție de dorință al la forțele respective, la țap sau la Venus, care oricum e Lucifer. Mhm. Ce umbră este cea mai densă aici și se ascunde, În camera asta sau în camera poporului? în general, în casa poporului? Ok. Umbra e ca un fel de egregor. Și egregorul ăsta se hrănește în funcție de ce fremuri sunt.
ca zic așa. Ele au programul, el are programul divers în el, dar alimentarea diferă. Așa că umbra se mișcă. E asemănătoare ca o umbră din Peter Pan care are propria voință. Vocea României, practic. Da, umbra României care se plimbă pe acolo. Ok. Ah, umbra asta ca și umbra altor oameni, când îți pierzi umbra, că îți pierzi o parte din tine. Ah, e luată sunt luate de demoni umbrele când se plimbă singure la oameni. Cristina, ce sunet absolut definește esența acestui loc pentru tine acum? Repetă-te la prima parte. Ce sunet absolut? Poate fi tăcere sau poate fi un zgomot. Definește esența acestui loc pentru tine acum. Vânt. Vânt Vânt. curent dat asupra e legată de o amprentă energetică de-a mea, că e întrebare personală. Mhm. Ce lecție dură, ascunsă în măreție clădirii trebuie integrată? De a nu-ți mai vinde puterea pe doi bani, pe două creanțe. Sau chiar pe unul? Da, efectiv. Dar nu lăsa pe altul să gândească în locul tău, fiindcă tu ești capabil. Spui, fac alegerea conștientă ca persoana respectivă să fie la conducere, nu-i cedezi de nicio putere. Sau o deconectezi, mă rog, în fiecare funcție de fiecare, dar asta ar fi lecția, fiindcă ea este acum în picioare din cauza tocmai cedării de putere. O să o dat atunci era și, bine, erau foarte multe active pe timpul respectiv a războaielor care au influențat mentalul să se unească și să fie cedarea de putere și era valabil peste tot în Europa, după cum am văzut. De cei mai deștepți au plecat din țară. Cum putem elibera o picătură din durerea prinsă în acest beton? Anulezi toate de acolo ce s-a făcut. Așa am putea. În fizic, acum vorbind în fizic, pur și simplu ești atent la ce te gândești, la cât de mult timp și energie acozi lor, să fie activă într-un fel în care pentru tine, măcar în sfera ta și în universul tău. Cristina, oricum, ce impact are asupra fiecare persoane care vizitează Casa Poporului? Ce amprentă rămâne plasată pe el? Ok, se activează pe generații. Pașii tăi în casa aia respectivă se activează generațiile din spate, programele care au dus la construirea momentului de atunci. Și toată mândria lor cumva este canalizată prin
prin portal și prin ceea ce pașii tăi și să faci și un transfer a genealogiei tale cu orul, cu locul. Se coase, practic. Coase facem cu lup. Cristina, Da. spunează la 3 dacă a rămas careva amprentă asupra mea, vizitând Casa Poporului. A, este 1, un 2, pas. 3. Un pas. Unul dintre cel pe bărbați. Vreau la 3 să o șterg. 1, 2, 3. L-a șters. Ce întrebare final rămâne fără răspuns, dar este important să fie pusă. Când se vor termina toate acestea. Când hotărăște fiecare că e un răspuns personal, fiindcă e puterea fiecăruia. Pe de mult ce dezi din putere în mintea ta, nu-ți plătești chirii, să te gândești la ei. Din contră, îți ia. Ce luminiță de adevăr pur pot lua din această sesiune efectuată de noi cei ce vor privi? Ok, cel mai important e puterea fiecăruia, conștientizarea. Informația, conștientizarea despre puterea lui, despre energia lui, unde se duce, ce elementează, cum se conectează și cum el, prin ceea ce gândește, construiește realitatea. Cristina, Da, formăm la 3 da, o sferă din vibrația absolutului. 1, 2, 3. da, O informăm cu rezultatele acestei sesiuni. O informăm cu dragoste, cu bucurie, cu conștientizări da, și la 3 o expediem către tot spațiul care se bate inimă cu ritmul acestei țări. da. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. La 3 Ok, sunt toți dos la ei, da, deschidem un flux din absolut da, care este îndreptată pe această locație da, pentru a șterge din amprentele amare, amprentele negative lăsate în acest ok, loc. 1, 2, 3. ok, Cristina, ok. Îmi place ce s-a întâmplat acolo. Bun. Da, am ajuns la finele acestei sesiuni. Acum ne deconectăm la 3 de la toate canalele informaționale la care am fost conectați, ne ștergem toate urmele și amprentele energetice de peste tot. 1, 2, 3 și pregătește să revii treptat în stare de veche, proaspătă și plină de energie. Acolo unde ai plecat. Număr de la 5 la 1
iar tu îi permiți minții să se trezească clară și concentrată. 5. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 4. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 2. Gândurile tale sunt limpezi, ca după un somn odihnitor. Și 1. Deschizi ochii complet trează, cu o stare internă de calm și de vitalitate, reîncărcată de posibilități. Cristina, bine ai revenit! Dragi exploratori ai inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare. Prin straturile timpului și ale memoriei ascunse, vă mulțumim din suflet pentru prezență și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Cristinei, al cărui talent și deschidere au făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigați de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până în data viitoare, rămâneți curioși și deschiși la misterile pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă urăm liniște și descoperiri interioare. La revedere, numai bine!